Sunt Andrei și bine am regăsit la noi episod din seria noastră de Minecraft. După cum puteți ști din episodul trecut, ne-am făcut casa pe undeva pe acolo. Mi s-a zicea. Dar eu am mai filmat, dar nu mi-a părut că am filmat. Pentru că nu știu, chiar nu știu cum să o explic. Era buguit, practic. Deci era buguit, dar nu-i nimic. Am să vă arăt ce am făcut la casă și puteți vedea că nu mint când am zis că am luat să-mi fac, puteți vedea câtă durabilitate mai are. Deci, cât draw frame-uri am avut. Băi, asta nu prea sunt importante. Mi-a trebuit un pickaxe, dar nu 100 de diamond. Am să fac eu unul acum. Unde? Ok, uite aici, așa. Că asta de diamond vreau să le enchantăm. În furnalele, le spargem. Ok, ok. Sper că nimic nu mai avea în ele, ok. Și vreau să-l sparg decât când o să luăm obsidianul, ca să pot să termin asta de aici. De chiar asta e să le spargem. Oh. S-a luat și toporașul. Ok. Trebuie că a rămas și forma de cum le-am aranjat. Ok, 54 avem atunci. 54 am acum. Pot să iau de aici ceva? Ok. Aici am mina aia cu mineshaft-ul. Uitați acolo. Nu știam că o să dăm de ea. Adică am fost chiar surprins. Ok. Și aici, hai să acoperim. Ok. Eu vin doar ca să-mi iau și text doar, să vin doar ca să iau itemele, atâta, dar în restul voi termin numai în partea asta. Și vreau să vă spun ceva despre textură. Textura asta nu mi-aduce lag. Adică eu așa cred, că până acum când m-am jucat mi se mișcă în lag, dar nu atât de în lag. Adică dacă mi se mișca în lag, mergeam așa, după aia mă opream și mă teleportam acolo. Dar mi se pare o textură foarte bună și e cam default așa, de asta cam îmi place. Hai să facem și astea, dar asta am vrut să vă arăt, că am făcut doar acoperișul ca să ajung la etajul 2 și aici. Aici am să pun furnale, în partea asta am să pun glass și sper să vă placă căsuța. Dacă vă place, lăsați și voi un like. Și hai să continuăm. 4 1, 2, 3, 4. Nu, 5. 4, 5. Ok. Nu e nimic, aia o să o luăm. Ok. Mă ajut ce jos să-mi fac... să-mi pun crafting table-ul dacă l-am la mine. Nu l-am. Ah, ba da. Nu l-am. Ok. Și... să fac... un topor. Ok. Atât vreau. Hai, caz pe ce parte? Căs acolo? Da, e acolo. Ok, și aici ne-am pus de astea default. Pentru că nu am zis să nu mai mă chinui. Unde sunt? Ok, uite-le aici. Iată-le. Vreau mai multe. Ok. Nu. Trebuie să fac un chest.
Ok. Vreau să le pun așa. Și să se le cumva. Ok. Ok. Asta le pun aici doar ca să pot să-mi... doar ca să pot să mă duc să-mi iau și restul de iteme. Nu știu cine le zice iteme, de-aia știu că le zic iteme. Dar îmi place să le zic și iteme. Nu știu de ce. Și parchetul vreau să-l fac din sand. Sau din... nu din wool, doamne. Lemn alb. Ca lemn alb arată mai mult ca un parchet. Ok. Să las și important și ce-mi trebuie iau la mine. Asta... Vreau să iei calea, nu știu de ce le-am luat. De ce nu le-am băgat. Pentru că stătea mult. Și eu nu o să-mi fac din geamuri aici. O să-mi fac din fensuri. Pentru că îmi place mai mult. Hai să pun și o patul aici pentru că aici va sta el. Ok, stați că vreau să fac ceva. Mă enervează asta aici. Ok. Gata. Și acum mergem repede la fosta noastră casă. Eu în afară de lemn de acolo nu vreau să mai iau și dacă eu să mai minez. Sau mai aici o groază de gropi. Uitați, pe aici pot să încep eu una dacă vreau. Să uitați fix aici. Așa mi se ce face și de asta fac. Așa. Uitați aici, ne făcusem noi mina aia. Aici era fost un, da. Eu deja aveam turnăcop. Oh, scuzați-mă. Nu e bine nicio parte să nu pun decât în partea asta, că pe aici nu prea mă mișc. Ok. Uitați-mi și aici mină dacă vreau să vin. Dacă hai să explorăm. Dacă tot am venit, că nu am grabă. Nicio grabă pentru mine. Uite, și mai mult fier. De asta eu vă recomand minele făcute deja, nu de voi. Sau puteți să o faceți și voi, dar mai interesante sunt astea. Ce am pus două una lângă alta. Lol. Ok. Mină ceva mai lungă. Ia să ți-am arătat ceva. Are un pe aici? Ok, nu. Aud un zombie. Good. Ok, aici nu interesează. Noi vreau doar să ne luăm aer, nu? Cum face din skin spate, nu? Și acum o să scapare unul. El luă mai mult, are un asta e bine, deja 14 bucăți. Printr-o mină atât de mică, e bestial. Adică bine, dacă vreau puteam să dau și mai mult, că mă duceam și prin alte mine, că și o mină șmecheră undeva. Dar nu mai stau să viu mai arăt, sau... O să arăt când o să am timp, uiteți aia de acolo unde am eu plusul. Ia uitați, deja ne vedem căsuța. Aia că nu ne vedem, dar și unde e eu. Ceva zic că deja o vedem, uitați acolo. Cu un perete lipsă. Și sper să termin episodul ăsta. Ia, acum? Mamă, fix. Lol. Ok.
Încă și noi repede. Mamă, trebuie să mă duc să-mi iau din animale. Ok. Unde? Ok, aici. Unde? Ok, uite aici. Gata, și să nu ziceți dacă vă place așa sau dacă vreți să punem geamuri. Vezi că arată mai bine așa. Dacă acum vă place și vouă, adică pentru un indiferent oricare arată așa, oricare arată invers. Adică invers cu geamuri. Ce am pus acolo? Care îmi va trebui? Nu mă întrebați. Mai am decât de lemn negru. Nici lemn nu mai am. Da, nu mai am deloc lemn decât un stack. Și nu mai am nevoie de multe de astea. Cred că mi-ajung. Sigur mi-ajung, da, mi-ajung. Prea multe am făcut. Da, să-mi trebuie și pentru etajul al doilea. Păi da. Atât am vrut să fac în acest episod. Să mai construiesc și un pic din căsuță. Pentru că n-am făcut nimic off camera, pentru că v-am zis că fac un camera, dar pentru că nu mi-a ajuns bateria, eu filmasem deja episodul, dar n-am mai apucat să postez și eu, dacă nu postez fix cum termin episodul, nu pot să mai îl postez. Dar cam atât am vrut să vă spun. Nu uitați să dați și voi un like, dacă mă susțineți și mai vreți episoade și să-mi lăsați în secțiunea de comentarii. Dacă lăsăm așa cu de-astea sau punem geamuri aici, m-am gândit să fac tot așa, cu de-astea. Am uitat cum le chemam, dar hai să mai continuăm aici după aia chem. Ok, 4, nu? 1, 2, 3, 4, da. Și aici 1, 2, 3, 4 și hai să vedem, putem? Da, putem. Ok. Ok. Și sper să vă placă episoadele mai lungi, adică cum o să fie asta, că o să fie de 13 minute sau 14 chiar. Dar mai mult de 14 minute nu pot să le fac. Încă nu mă lasă mobizerul, nu știu de ce. Păi da, cam atât am avut de spus, uitați cum arată ea. Da, sper că vă place și casa, sper că v-a plăcut și episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați și voi un like. Dacă mă susțineți și mai vreți episoade, eu am fost Andrei și până data viitoare v-am salutat pe toți. Ciao!